Salutare, bun și bine v-am regăsit la un nou episod. De data asta filmăm iară piano și... Oh, nu. Văd deja că o să joc nivelul 24 și stați. Gata. Cred că ăsta e nivelul 24. E ăsta greu. Ia uitați ce e. Uitați. Da, acum că filmez am un pic de lag. Da, dacă n-aș filma face repede ar merge și imposibil să faci aia. Adică e posibil că am mai făcut-o, dar e foarte greu. Nu știu cum o să se audă pe filmare pentru că filmez cu căștile. Până acum easy. Dacă vă place, nu uitați să susțineți seria cu un like. Mă ajută foarte mult și vom continua. Că mai avem vreo 240 de nivele de jucat. Dar și cei care știu jocul Plants vs Zombie l-am gătat. Fix astăzi l-am gătat. Nu-l aveam nici de mult. De 2 zile l-am avut. L-am gătat. Și lăsați-mă în comentarii ce jocuri să mai joc, pentru că nu mai am idee ce să mai instalez. Bonus time. Iau cât mai mult. Ce mult bonus time a fost. Nu-mi prea place cântecul ăsta, nu știu dacă voi îl auziți, dar eu îl aud. Ba, nu-i nici chiar atât de urât. Da, credeți-mă, am filmat un episod în care făcut scorul 2000. Dar nu știu de ce nu mi-a filmat și nu mai știu la care făcut. Nu. Oricum am făcut o coroană. Trebuie să-i destul de bine. Să-mi spuneți și în comentarii dacă știți ce urmează după coroană. Sau dacă mai e. Bun, deci hai să vă arăt un nivel de care... Uite. Nivelul ăsta s-a jucat fratele meu și el mi l-a făcut cu toate stelele. Dar uitați cum e. Da, fără lag e mult mai ușor. Mai greu. Dacă nu știu de nici nu știți că eu numai 23 de clape pot să apăs așa easy. A regretat că n-a lăsat sonorul un pic mai tare. Și ieri n-am postat pentru că n-am avut ce, pentru că filmați deja. Stați un pic. Acum o să pierd intenționat. Bun, m-am dus să mănânc pentru că mi-era foame plus Flavius spus să pun pauză, nu știu de ce. Și asta vreau să trec pentru ca să încercăm și alte nivele grele de copii. Joacă asta de copii mici de 6 ani.
Hai cu 200. A, 200, nu 200. Gata, 200. Treste. Gata. Păi, eu am făcut maxim 2000 și ceva. 2304. Nu știu cât o pot face acum. Bun. Am o strategie cum să le iau o mare parte din ele. Îți dau cu toată mâna pe ecran, cu toate degetele. Fiecare deget pe linie n-ai. Numai unul nu are pereche. Că nu are o linie. Sau un rând. Acum intrați să scroll în cameră. Deci exact când am primit o coroniță ce boost o dat. Sau speed, sau sprint, sau nos. Vreau să iau cadou. Bun, level 10. Hai să ne băgăm la ce mai greu. Deci, pe bune de nu știu nivelul ăsta, e extrem de greu, dar dacă filmezi e cam ușor. Dar dacă n-aș filma nici 4 platuri ăștia, n-aș putea să păs. Deci știți cum merge de repede. Mă întreb pe calculator dacă s-ar inventa sau dacă e inventat cum poți face asta. Apeși cu mouse-ul? N-ar fi deloc fain. Deci e ușor pe tabletă și pe telefon. Ușor. Făcui 2 secunde cu ochii închiși. Îmi imaginasem pe unde sunt clapele. Pune cum este. Hai. Bun. Dau aici. Un pic mai tare. Așa e mult mai bine. Mă gâdile la gât. Să mă mănâncă la gât. Nu pot să mă scarpin. Până acum e extrem de easy. Vreau să mă scarpin și nu pot. Dar acum e bonus time. Iau.
am ratat. Arată vreo 18. Se mai puțin imposibil. Ce s-a întâmplat cu sonorul? Mă mai auziți voi? Se întâmplă. Stai. Verific acum căștile. Asta și-o reveni. Nu știu, ceva cu căștile au avut. Challenge. Dar oare vreau să fac un challenge? Hai să fac. Ce-i asta? Ca și cum eu aș face 5 minute. Ia uitați ce scor mare fac. Și tot că vine Crăciunul, o să încerc să vă cânt cât mai lentă. Cam atât cu acest episod, nu uitați să susțineți seria cu un like și noi să ne vom vedea, ca să vedem de data viitoare. Pa, pa!